După o noapte întreagă de pescuit, iată că spre dimineață e timpul să luăm micul dejun. Și anume, în meniu avem peștii prinși în această noapte. Tadam! Chiar dacă sunt un pic înghețați, noaptea a fost cam frig, aceștia vor primi o baie de ulei încins, pentru că îi vom mânca ca pe cipsuri. Suntem la hidrocentrala de la Dubăsari. Nistrule Măria ta, îmi pare bine că te-am găsit așa, așa de curat. Apa e cristalină, curată ca lacrima. E timpul să revenim la rețeta noastră. Doamnelor și domnilor, vom prepara peștișori fripți cu suc de lămâie, oregano și, desigur, cu o bere. Pentru că suntem tot în perioada când o bună parte din societate consumă pește, de ce să nu gătiți acest pește afară, în locuri atât de frumoase? Nu vă uitați, doamnelor și domnilor, că acești peștișori sunt cam slăbănogi. Noi vrem să-i prăjim în mult ulei, să-i aromatizăm cu suc de lămâie, usturoi proaspăt pisat și, de ce nu, un pic de sare. Oregano, desigur, pentru că vrem ca în Elada, ca în Grecia, să simțim această aromă și, din când în când, vom sorbi și dintr-o bere, care cu alcool, care fără. Apropo de bere fără alcool, Vlad, îmi pare rău, dar azi tu. Să începem prepararea, doamnelor și domnilor, într-un bol mai adânc. În primul rând, eu aș adăuga sarea, iar sarea îi va marina un pic. Vrem gust sărat și mulțumesc omul ăsta de la intrare de aici, care mi-a dat o leagă de sare. Să încep. Amestecăm peștișorii frumoșel. Așa cum e el, cum l-ați cumpărat, l-ați dezghețat un pic, ați amestecat un pic cu sare, așa? Perfect. Vlad, ești și șez. Hai, ne să lucrăm, după care să mâncăm, e? Las telefonul ăsta, că ți-l aruncă în râu, amuș. Pune o leagă de sare aici. Perfect. Două mâini e ok, dar patru încă și mai bine. Amu, fii atent, Vlad, ce facem. Adăugăm făină. Adaug o leagă de făină. Toarnă cu borcan. Și apa ta, eu pune niște făină aici, gata, ține. Și continuăm să amestecăm. Făina va cuprinde fiecare peștișor, iar la prăjire acesta va fi și mai crocant. Vlad, eu cred că peștișorul e gata de a fi prăjit. Ce zici? Tu ai trăit atâți ani în Grecia, trebuie să știi. Atunci, am înțeles. Acum, prieteni, punem uleiul la încins. Uleiul se încinge. Eu zic, bravo, îmi citești gândurile. Da, e cam dimineața, dar cum a zis Johnny Depp, isn't happy hour any hour. Dar n-am șocnit. E cam greu să controlezi temperatura uleiului atunci când gătești în sălbăticie, dar vom lua un peștișor, un norocos, și îl scufundăm. Este, Vlad, ai avut dreptate.
E timpul să punem peștișori. Punem câte puțin. Îi lăsăm în pace să se relaxeze în acest jacuzzi din ulei. Ușurel mai amestecăm, dar iarăși, fără a-i deranja. Ah, cât de bine arată! Acum imaginați-vă că faceți această rețetă acasă la voi, în bucătărie a apartamentului sau casei în care locuiți. Veți umple toată încăperea cu fum și cu miros de pește. De aceea, vă îndemn să faceți acest lucru în aer liber. Iar aici, la hidrocentrală, la platină, cum mai zic alții, lângă apa asta cristalină, rețeta asta se potrivește perfect. Îi lăsăm aici să se prăjească până la rumenire, până când devin crocanți, după care îi scoatem și aducem celălalt detașament de peștișori. Și de frumoasă e țara noastră, măi, măi, pietricele frumoșele, măi, măi. Și printre apa verde, vedeai că nu se vede, noi îl trăgem la mal. Vladic, Vladic, unde te duci? Scoate glodul dintre... Vlad poate confirma, acest fel de mâncare este foarte popular în Grecia, dar și în Cipru, în Turcia, presupun. Acești peștișori sunt prea mici, nu pot fi curățați, nu ai când să faci acest lucru. De aceea îi iai pe toți, îi pui la prăjit, după care îi servești ca o gustare. Cu bere, bine, în Grecia servește cu uzo. Și cu bere tot, ok. Deci una dintre cele mai binevenite rețete pentru o bere, pentru că tot ne apropiem de sezonul cald, știți cum e. Toți vor căuta ceva sărunțe atunci când sorbesc o bere. Iată rețeta perfectă, cu suc de lămâie. Vreți să faceți și un tzatziki? De ce nu? Peștișorul s-a copt, adică este gata de a fi scos de aici. Wow, cât de bine arată, extraordinar! Crocant, rumen! Îi scoatem, îi scurgem de ulei. Ah, și vântul ține cu mine! Încinge bine acești cărbuni, iar uleiul rămâne fierbinte. Așa. Următorii, sunteți gata? Hai! Așa îi repartizăm pe toată suprafața cratiței și îi lăsăm la rumenit. Între timp îi gustăm primii. Sunt atât de gustoși, fără suc de lămâie și oregano și un pic de usturoi. Dar imaginați-vă ce gust după ce voi adăuga restul condimentelor. Bă, dar chiar să iei? Al doilea detașament de pești sau prăjiciei îi punem deasupra. Și ultimii peștișori care trebuie scăldați în baie de ulei sunt gata să se scufunde. Mergem, spălăm bolul în râu. E doar făină și pește, adică noi chiar nu murdărim nistru. A venit timpul să aromatizăm, să condimentăm acești peștișori drăgălași și foarte, foarte crocanți. Îi adăugăm pe toți într-un bol. Prieteni, am aici un pic de oregano, neapărat oregano, și suc de lămâie. Cum fără lămâie? Peștele fără lămâie e o crimă. Ia să-i scăldăm un pic. Oh, da. Perfect. Să fim și mai curajoși și să improvizăm un muldei. Vom strivi usturoiul direct în acest bol. Cu suc de lămâie, cu ulei, vom avea această aromă de muldei.
Și acum amestecăm ușurel ca să nu-i fărâmițăm. O, da. Și iată, vin și ăștia fierbinți. Iată vine și ultimul detașament de peștișori prăjiți. Ion, pentru tine așa, mai puțin crocanți. Amestecăm ultima dată. Acum peștișorii fierbinți îi încălzesc pe cei mai reci și gustarea noastră este gata de a fi mâncată. Doamnelor și domnilor, peștișori free, peștișori crocanți, gătiți pe malul Nistrului. O gustare perfectă pentru bere, așa că îndrăzniți și preparați și voi acești peștișori în aer liber. Și cum s-ar spune, mâncați sănătos, dar în primul rând gustos. Vlad! Dragii mei gurmanzi, am gătit peștișori fripți în mult ulei, crocanți, stropiți cu suc de lămâie, aromatizați cu oregano și un pic de usturoi, desigur sare. O gustare perfectă pentru bere. Îndrăzniți să gătiți în aer liber, pentru că în procesul preparării veți simți susținerea naturii, susținerea luminii, vântului. Eu vă mulțumesc pentru atenție și aveți grijă să păstrați, să lăsați locul curat, asigurați-vă că focul a fost stins, așa, și ca să nu vă fie rușine, să mai reveniți pe aici. Vlad, văd că ești cam posomorât. Viața, viața. Și cum s-ar zice, bere Chișinău, mereu între prieteni, așa că hai prieteni la peștișori!